Salutare, dragi prieteni! În videoclipul care urmează vom face un îngrășământ 100% natural pentru a crește roșiile mult mai mari și pentru a fi mult mai gustoase. Acest îngrășământ îl vom face din drojdie și cenușă. Să vă spunem și de ce folosim cenușa. Roșiile consumă foarte mult potașiu după îngrășământul de drojdie și nu îl are de unde să-l obțină. Și îl ajutăm cu această cenușă. Haideți să mergem să facem soluția 100% naturală. Nouă ne-a dat un randament foarte bun pentru acest îngrășământ. Avem un borcan de 300 de grame. Volumul acestui borcan de 300 de grame, nu este cântărită cenușa. Avem nevoie de un cubuleț de drojdie proaspăt de 50 de grame și zahăr. Prima dată o să punem, aici avem apă caldă, o să punem prima dată cenușa într-o găletuță. Cenușa este cernută și aici avem 1 litru de apă caldă. În această cenușă vom mesteca pentru ca această soluție să dizolve bine, adică cenușa să iese puterea din ea în apă. O vom lăsa cam 2 ore și în astea 2 ore o mestecăm mereu. În acest borcan care ne rămasă de la cenușe vom pune apa caldă și vom pune cubulețul de drojdie proaspătă pentru ca în apă caldă să dizolvă mult mai repede. Această soluție cu drojdie e foarte bună, noi o folosim de mult și am avut succes cu ea, adică am avut roade foarte bune și vă spun și mai devreme de ce folosim și cenușa. Și vom pune acum peste această drojdie și o lingură de zahăr. O amestecăm și pe această drojdie bine. O dizolvăm bine această drojdie și o vom lăsa 2 ore lângă cenușă. Între timp în cenușă mai mestecăm în ea. Trecură cele 2 ore. Noi, cum vă spusărăm, mestecară mereu în cenușă și acum mestecarăm și drojdia. Aici avem 10 litri de apă. Prima dată punem drojdia. Acest conținut de cenușă îl vom stricora pentru că nu trebuie să folosim decât zama de la cenușă. Cenușa trebuie să rămână. Uite, rămasă și în cântiță și în această sâtă. Acum vom pune 10 litri de apă.
Apa noastră este de la fântână, nu este apă cu clor. Menționăm că și cenușa trebuie să fie curată, să fie din lemn curat, să nu fi fost lemnul să nu fi fost folosit cu vopsea sau cu lacuri, ceva dat pe el. Pentru că un lemn curat, un lemn sănătos, este și cenușa foarte sănătoasă. Haideți să mergem în solar să vedeți cum o folosim. Această soluție, îngrășământ, noi o folosim la o lună jumate și vom pune la fiecare plantă câte o jumătate de litru. Pentru că, cum vă spuserăm, aceste roșii acum au nevoie de acest îngrășământ. Pentru a se dezvolta foarte bine și pentru a prinde un gust foarte, foarte bun. Dacă folosiți aceste îngrășăminte din cenușă și drojdie, veți vedea și dumneavoastră ce gust bun o să aibă acele roșii. Noi, din câte vedeți, o punem undeva la 5-6 cm departe de tulpină, pentru că roșiile au rădăcinile destul de duse în toate părțile. Această soluție va ajuta roșiile să crească mult mai mari și le va oferi tot ce le trebuie la aceste roșii. Mai amestecăm din când în când o să se limpezească. De preferat să folosiți această soluție dimineața sau seara. Cam asta este, dragi prieteni, cu îngrășământul nostru. Vă mulțumim frumos că ne vizualizați. Lăsați-ne și nouă un like la vizualizare. Dacă vreați dumneavoastră un comentariu, o distribuire dacă vreați dumneavoastră, o abonare dacă încă nu v-ați abonat. Vă mulțumim frumos tuturor. Să aveți o zi bună. Salutare!